Asta e o carte despre Bibi și Osecica. E foarte faină, e să o cumpărați. Vă recomand că e faină. Acum să intre următorul. Haide. Această carte este cu Fox Vulpoi fantastic. Eu am citit-o și este foarte super faină. Este cu un vulpoi care avea o familie cu 5 sau 4 copii. De fapt erau 4 fetițe și 4 băieți. Vă recomand să o comandați. Este super faină. Pa! Acum hai să intru până la urmă și eu. Să nu zic că nu intru. Pe mine mă cheamă Antonia. Cea de dinaintea mea a fost Clara, cea cu părul până aici, și cea blondă a fost Ana. Acum să vă prezint câteva, hai să zic, două cărți foarte interesante, care mi-au plăcut foarte mult. Și au fost super frumoase, le-am citit în câteva zile. Dacă vreți și alte cărți, îmi scrieți în comentarii, iar eu o să vă arăt și alte cărți. Bine, hai să începem cu George și miraculosul său medicament. E o carte foarte drăguță. Eu zic să vă zic ceva despre ea. Nu știu, un fel de povestire. Într-o zi, George rămase singur acasă cu bunica lui, o scripțuroaică îngrozitoare, care nu-i zâmbea și nu se juca niciodată cu el. Așa îi vine ideea să facă un medicament miraculos, care să o transforme pe bunica cea rea într-una bună. Ori a greșit George de dozajul, ori nu a nimerit ingredientele. Cert e că bunica începe să crească și tot crească până când e mai mare decât casa. Ce o să facă părinții lui George când se întorc? Și ce o să se întâmple acum cu bunica? Citiți și o să aflați mult mai multe. Hai să mai zicem despre una. Charlie și fabrica de ciocolată. E o carte super frumoasă și foarte amuzantă. Bine, și puțin tristă. Hai să vă zic ca un fel de povestire pe scurt. Charlie Bucket este nebunit după ciocolată, iar Will Wonk, cel mai iscusit inventator din lume, deschide porțurile umitoare sale fabrici de ciocolată pentru 5 copii norocoși, bomboane care nu se termină niciodată, caramele magice, acadele lampa, dar și un râu de ciocolată cald încântător. Wow! Charlie are nevoie de un singur bilet de aur și aceste dulciuri minunate ar putea fi toate ale lui. Puteți să mai citiți din carte și să aflați mult mai multe lucruri care le-a făcut Charlie și inventatorul lui aiurit, Will Wonk. Eu am citit-o, e foarte interesantă și vă recomand. Sunt foarte multe cărți care le puteți citi. Bine, acesta a fost filmulețul, sper că v-a plăcut. Pa!